ai umplut paharul rău, eu te las întor la greu. Când îmi amintesc că te iubesc, wow! Ești ca un vinset. Secretul unui vin de calitate a fost descoperit de aceste femei care pentru o zi s-au simțit reginele licorii lui Bacchus. Culoarea deosebită și aroma îmbătătoare a vinului Chardonnay de Moldova le-au cucerit din prima. Noi femeile suntem mult mai sensibile, noi femeile suntem mult mai romantice, noi facem asocieri, noi când servim un, degustăm un vin, ne ducem cu gândul la un câmp de flori, la un câmp de grâu proaspăt cosit. Femeile au încercat să simtă savoarea vinului Chardonnay alb de la 6 crame din Republica Moldova. La final, cele aproape 20 de doamne au spus la unison că Taraboste este vinul preferat. Taraboste mi-a plăcut, mi-a lăsat așa o senzație plăcută și plus la aceea mi s-a părut că m-a purtat prin întuneric, adică enigmatic, undeva și romantic. Natalia, atunci când savurează un vin, întotdeauna îl asociază cu un tip de bărbat. Așa îl apreciez mai bine. Mie îmi place și mă fascinează de fiecare dată Taraboste, un vin foarte elegant, aș spune eu, un vin care îl consumi la un anumit, cu un anumit scop, deci e un vin special, da? La fel cum și un bărbat te face să te simți de fiecare dată specială. Pentru Vera, vinul Taraboste este ca un bărbat matur, cu experiență. Are un gust fin, aromă deosebită și să nu uităm și de acel post-gust care rămâne pe mult timp și prelungește acea poveste. Deci, bărbații, probabil că depinde și de anii vinului, care am putea compara cu anii unui bărbat. Și cu cât vinul este mai matur, cu atât este mai gustos, mai deosebit, mai interesant. La petrecerea doamnelor a fost un singur bărbat cu experiență în domeniul vinului. El le-a învățat cu ce feluri de mâncare se potrivește licoarea lui Bacchus. De 14 год его я бы подал с, наверное, судак в сливочном соусе с грибами, вот такое что-то. Acest vin din paharul meu a fost asociat cu diferite tipuri de bărbați în seara asta. Da. Am avut începând cu bărbați tineri, plini de viață, joviali, din ăștia care te cuceresc cu prima, cu o privire și merg mai departe, până la bărbați îmbrăcați la costum, sobri, siguri pe sine. Campania Consumați vin de calitate în cantități moderate a început acum 2 săptămâni. La primul eveniment, femeile au degustat roze de Moldova. La sfârșitul verii vor avea o altă întâlnire, unde vor savura vinul alb Riesling.